Bun venit la un nou episod din Minecraft. Din greșeală am pornit în episodul trecut filmarea și am făcut casa off camera. Da, asta este. Am făcut o casă mică, mi-am organizat totul în chestele astea, chestul ăsta și în episodul ăsta o să ne apucăm de mină. Ca să ne facem o lopățică, chestii de astea, așa. Așa. Da, încă n-avem nicio tortă. Și trebuie să găsim firar. Urăsc că nu am torțe, că nu prea văd. Pe filmare nu știu cum o să se vadă, dar sper că bine. Mai trebuie peste și fac și topor. În iau asta. Atâta îmi trebuie. Da. Așa. Hop, hop. 3 iron. Yay! Yay! Să ne facem și o ușă. Mai am lemn? Cum să nu am? Cum să nu am? Am lemn alb? Cum să nu am? Sigur, băiatul meu cam. Dum. Crafting. Trebuie o bucată. 3 oși. Wow. Un buton. Așa. Oșa asta mi-o pun în chest. Și asta poate. Asta am nisipul. Avem nisip, cum să nu avem? Avem. Câte geamuri. Am zis că am făcut. O să facem, cum vedeți, acoperișul o să facem din sticlă. Frumos. Frumos din sticlă. Nu avem cărbune, așa că o să folosim lemn. Așa. Se poate și bețele folosit și butoanele. Cred că da, sunt făcute și ele din lemn. Sau doar pe tableta merge. Cine știe? Dacă. Așa. Când se termină, încerc să pun bețele. Merge. Wow. Chiar nu știam. Toc. Sunt sigur că o să nu mai trebuiască nisip. Nu mai am. Din greșeală am oprit filmarea în episodul trecut. Sper că merge și stapling-urile să le pun. Că le pun pe toate. Știți, chiar merge. Wow. Fierar. Vezi. Mai trebuie încă una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bucăți. 16, 17. Fac acum.
17 bucăți. Am zis. Gata. 18 am luat. Nu știu de unde o să facem. N-am cea mai faină casă. Hai așa. Îmi puneam un crafting table. Doamne. Să iau tot lemnul. Tot ce am de lemn în el. Se prin gurile. Unul să-mi rămână. Stai să văd dacă... cred că ajunge să pun astea. Hai să fac. Sigur nu o să ne ajungă toate astea. Așa. Mi se prăjește. Chiar nu. Aia chiar nu știam că mi se strică și asta. Până la prăjești mi se strică. Așa. Și apoi se plâng gurile. Un bot și se plâng gurile. Cred că o să ne ajungă. Până atunci le pun pe astea. Așa. Shit. Mi-am depus aici. Și aici. Unde îl trail. Nu mai pune greșit. Greșit. Așa. Am pus greșit. Level 3 și un pic. Hai că se face și ție. Și... De ce ar trebui să fac așa? Mă nervează prea tare. Încă 2 bucăți. N-ajunge. Nu n-ajunge. Dacă mai am lemn prin chestul, merge să pun crafting gul. Că mie nu pune. Merge. De acum tot ce am de lemn folositor îl pun acolo. Aia, o ușă. Nu merge. Că 3 bucățele.
Încă 2 bucățele. Da, mă duc să iau o bucată de lemn. Una. Nu mai am multe. Sau mai multe. Ca scuza, am nevoie să prășesc. De pildă ironul, dacă o să găsesc. Tac. Nu merge în lag, numai că mouse-ul ăsta joc pe podea cu el. Așa. Oh, n-ajunge. Pot să pun doar 5. Că așa vrea mușchiul meu. Să pun doar 5. Una. Și încă una, mă. Hai. Gata. Gata, casa. Yay. Gata, casa. Așa. Așa. Hai să ne apucăm de mină și încheiem. Uite-i aici. Nu, că e nisip. Nu mă duc în mina aia. Fac încolo. Poate am noroc și găsesc și eu niște cărbune. Așa. Iron! Yes, boys! Doamne, ce norocos sunt! Doar iron! Bine, o să continuăm în alt episod. N-am chef acum. Așa. Deci, episodul ăsta a fost cam scurt, fiindcă n-am avut cam ce să facem. Cam ce să fac. Lăsați-mi în comentarii ce să mai fac în afară de mine și eu o să le fac. Pa, pa!